Iarba verde e pe val. Explozie pe piața PC-urilor. The good news, celule roșii pe fast forward. The bad news, SpaceX se bagă pe arme. TechPil, Mouse Razer Viper Ultimate Cyberpunk. Acura NSX, We Come in Peace. La mulți ani, Jonathan. Reality is news. Queen, din nou în top. Gala Rock and Roll Hall of Fame online. Eu sunt Ghi Marțial și sunteți la Link News. Guvernul a anunțat măsurile pentru susținerea sectorului Horeca. Plata șomajului tehnic pentru angajații care stau acasă din cauza pandemiei va continua până la sfârșitul anului. În plus, pentru fiecare loc de muncă ce a fost menținut, se va plăti 41,5% din salariul de bază aferent jobului respectiv. Premierul Orban a mai promis că vor fi analizate și măsuri fiscale pentru sprijinirea firmelor din Horeca, astfel încât să fie diminuat impactul crizei. Domeniul va fi scutit de plata impozitului specific până la finele anului, iar autoritățile locale vor scuti firmele de impozitul pe clădiri și de taxa de ocupare a domeniului public pentru 2020. Cel mai mare lanț de pizzerii din lume a înregistrat o cifră de afaceri de 967,7 milioane de dolari la nivel global în al treilea trimestru. Rezultatul celor de la Domino's Pizza a depășit orice așteptări. Creșterea a fost de circa 18% față de perioada similară din 2019. La venitul net, creșterea a fost de 15% până la aproximativ 100 de milioane de dolari. Deși pandemia a crescut costurile pentru ingrediente, asigurări medicale sau materiale de protecție, americanii au reușit să aplice un plan de afaceri coerent și adaptat la noile condiții. Pe lângă inovații tehnologice legate de digitalizare, Domino's a inclus în meniul său și tacos, burgeri sau aripioare din oferta rivalilor. Deci, se poate. Acțiunile celor mai mari producători de cannabis din Statele Unite au urcat puternic în ultimele zile. Asta după ce Kamala Harris a spus că marijuana va fi decriminalizată la nivel federal într-o eventuală administrație Biden. Mai mult, cazierul celor condamnați anterior pentru ofense legate de marijuana, posesie, trafic sau consum va fi spălat de pedepsele primite. Deși foarte multe dintre statele americane au legalizat utilizarea marijuanei, băncile în general refuză să lucreze cu firmele din domeniu, pentru că ea este o substanță clasificată la nivel federal. Harris este sponsorul principal al Marijuana Opportunity Reinvestment and Expungement, actul din 2019 ce dorește eliminarea prohibiției federale pentru cannabis. Declarațiile ei nu sunt, deci, o simplă perdea de fum. Al treilea trimestru din acest an a fost unul excelent pentru piața de PC-uri. Conform unui studiu recent publicat de Canalys, în toată lumea s-a vândut aproape 80 de milioane de PC-uri. Creșterea din iulie-septembrie față de perioada similară din 2019 a fost de 12,7%, adică cea mai mare din ultimii 10 ani. Din total, 64 de milioane de unități au fost laptopuri. Primul loc în lume continuă să fie ocupat la egalitate de Lenovo și HP, urmate de Dell, Acer și Apple. Cum al doilea val al pandemiei COVID-19 este în plină desfășurare, piața va continua aproape sigur să crească spectaculos până la sfârșitul anului. Cercetătorii din Singapore au găsit o cale de a crește globulele roșii umane de 2 ori mai rapid decât o fac metodele existente. O descoperire care poate avea un impact major asupra băncilor de sânge din întreaga lume. Peste jumătate din țările lumii nu au suficiente rezerve pentru a-și acoperi nevoile. Celulele sunt congelate în azot lichid și dezghețate la cerere pentru a produce eritrocite maturate în numai 11 zile. Noua metodă e cu 12 zile mai scurtă decât procesul clasic. Echipa de cercetători a proiectat de asemenea o tehnologie complementară pentru sortarea cu un grad ridicat de acuratețe și purificarea celulelor. SpaceX a anunțat semnarea unui parteneriat cu Departamentul Apărării al Statelor Unite ale Americii, DoD. Firma lui Elon Musk va construi o rachetă capabilă să transporte arme oriunde în lume într-o oră. Testele inițiale, bazate pe un concept Earth to Earth din 2017, vor începe anul viitor.
SpaceX Starship va zbura cu 12.000 de km pe oră și va putea să ducă 10 tone de marfă oriunde în lume, în mai puțin de 60 de minute. Cum vorbim despre un contract cu DoD, vă spunem noi că marfa va fi de fapt armament. Încheiem pentru un moment știrea asta pe care am fi vrut să nu o dăm vreodată, cu informația că tot SpaceX va construi rachete și pentru US Space Force. Cum care USSF, noul departament spațial al armatei americane, a suitat de Starship Troopers? Pentru gamer, weekendul care tocmai a trecut a fost unul special. Special pentru că a avut loc RazerCon 2020, unde cei de la Razer au prezentat probabil cel mai tare mouse din lume. Razer Viper Ultimate Cyberpunk 2077 Edition. Nu numai că pare venit dintr-o altă lume, dar are și Razer Hyperspeed Wireless. Cu această tehnologie e cu 25% mai rapid decât orice alt mouse wireless. Dacă îl ai cu datele tehnice, trebuie să știi că senzorul de 20.000 de dpi, Focus Plus Optical, e capabil de 650 IPS, inch pe secund, și de o accelerație de până la 50 de G. Adaugă cele 8 butoane programabile și cei $160 pe care trebuie să-i dai pe el, ori se pare un joc. Acura NSX, sau pe numele ei europenizat Honda NSX, este unul dintre cele mai cunoscute modele sport din lume. A doua generație, un hibrid cu motor central, 2 locuri și tracțiune 4x4, este însă destul de criticată de fanii primelor NSX. Designerul Jordan Rubinstein Towler ne oferă însă acum ceva informații și imagini despre cum va arata deja a treia generație NSX. Programată pentru 2025, mașina chiar vine din viitor. Un exemplu sunt farurile opace LED, al căror geam devine transparent la apasarea unui buton. Alien or what? Cel mai longeviv animal de pe Terra tocmai a împlinit 188 de ani. Simpatica broască arțesoasă, Jonathan, s-a născut în probabil anul 1832. După cum spunea pe Twitter posterul Anna Berserk, vârsta sa este certificată, inclusiv de Guinness Book, care l-a trecut în 2019 drept cel mai bătrân animal terestru. Între timp, omenirea a traversat războiul civil american și Revoluția Industrială. S-au construit turnul Eiffel și Statuia Libertății, printre altele. Au început și s-au terminat câteva sute de războaie mai mici sau mai mari, dintre care 2 conflagrații mondiale. Au apărut automobilele, navetele spațiale, computerele, internetul și inteligența artificială. Trupa Muse pregătește un nou album care este inspirat de realitatea acestor luni. Matt Bellamy, liderul trupei, spune că materialul este în faza incipientă și este inspirat de protestele și haosul generat de evenimentele cu care planeta s-a confruntat în acest an. Am început să scriu când toate protestele și tot haosul porneau. Este ciudat să spun, dar se potrivesc muzicii pe care o scriu, a spus Bellamy. Albumul urmează celui intitulat Simulation Theory, lansat în 2018 și care a stat la baza filmului lansat recent de trupa de alternative progressive rock britanică. La 50 de ani de la înființarea, rockerii de la Queen sunt tot numărul 1. Albumul lor, Live Around the World, s-a vândut mai bine decât noul album Bon Jovi sau decât un album de K-pop. Au trecut 25 de ani de când un album Queen nu a mai fost în vârful topului din Marea Britanie. Queen s-a întors în vârful topului britanic pentru prima oară din 1995. Este a 10-lea album Queen care ajunge pe primul loc în top și primul de când cântărețul american Adam Lambert s-a alăturat trupei. Numărul 1, numărul meu preferat, a spus toboșarul Roger Taylor. Și chitaristul Brian May a mulțumit fanilor pe Instagram. Wow, am reușit! Pe primul loc în Marea Britanie și în Australia. Ceremonia de introducere a artiștilor în Rock and Roll Hall of Fame va fi una atipică anul acesta. Din cauza pandemiei, ea va putea fi urmărită live de acasă pe HBO și HBO Max. În Hall of Fame vor fi induși artiștii precum Depeche Mode, Doobie Brothers, Whitney Houston, Notorious B.I.G. sau T-Rex. Evenimentul are loc pe 7 noiembrie, iar în cadrul galei vor cânta Alicia Keys, Bruce Springsteen, Ringo Starr, Chris Martin de la Coldplay și mai mulți artiști.
Gala ar fi trebuit să se desfășoare în mai, dar a fost amânat din cauza primului val COVID-19. Eu sunt Ghi Marțial și v-am prezentat Link News. Urmează Link Sport News cu Aida. România lui decât atât. Aurul vine la București. Obligați să câștige. Ultrașii olteni au făcut o lată. Lacrimile unui campion. Nadal rămâne rege pe zgură. Puțină răbdare și se aude gongul. LeBron and Company au închis căldura. Sunt Aida și urmează Link Sport News. Tricolorii și-au dezamăgit suporterii din nou. Naționala României a pierdut cu 4-0 meciul cu Norvegia din Liga Națiunilor. Asta după ce joi a ratat posibilitatea de a merge la campionatul european, fiind învinsă de Islanda. Mirel Rădoi a explodat după meci și a criticat pe jucători. Înțelegem, este dezamăgit de noi toți, dar ar trebui să rămânem cu picioarele pe pământ. Deocamdată, asta este valoarea echipei naționale. Poate vor veni și vremuri mai bune, dar mai avem de așteptat. În situația în care mă aflu acum cu atâtea lucruri negative în mintea mea, mi-e foarte greu să fiu limpede în ceea ce vă voi spune, în felul cum mă voi exprima. E greu de înțeles, așa cum am spus și colegului norvegian, cum această echipă a avut mai mare prospețime ca noi jucând 120 de minute, noi jucând 90 de minute, chiar dacă am făcut-o în deplasare, o atitudine mult mai bună. Mi-e greu să înțeleg lucrul ăsta, cum la fel de bine mi-e greu să înțeleg jucătorul cu calitate tehnică foarte bună să nu poată să fie în stare să facă o preluare sau să aibă o exprimare mult mai fericită la nivel de echipă. Știm că suferim din punct de vedere fizic, dar în continuare încercăm să ne luptăm cu adversarul. Sunt lucruri pe care ar trebui să le facem cu totul și cu totul altfel. Probabil că au fost neinspirați, nu o să, ca de obicei, nu-i acuz public pe jucători și nici de data aceasta nu o să fac acest lucru. În continuare o să-mi pun cenușe în cap. Credeți-mă că mi-e foarte rușine de rușinea dumneavoastră, de rușinea colegilor de aici, de cei care au văzut această partidă, de felul cum ne-am prezentat din toate punctele de vedere. Putem să vorbim oricât despre orice lucruri tehnice, tactice, psihologice, despre orice am vorbit. În seara asta, un popor întreg a trăit o umilință. Suporterii ar putea să sărbătorească din nou la aeroport, dar la cursa care vine din Polonia, nu la cea din Norvegia. România a obținut cele mai bune rezultate din istorie la europenele de canotaj de la Poznan. 4 medalii de aur, o medalie de argint, o medalie de bronz și de 2 ori locul 5. Țara noastră s-a clasat pe locul 2 pe națiuni după numărul de medalii câștigate în probele olimpice. Putem lua 6 puncte din următoarele 2 partide, meciul cu Malta și cel cu Danemarca? Da, nu. Eu zic că nu se pune problema să nu mergem să câștigăm ambele meciuri. Avem încredere că putem face 6 puncte și am demonstrat-o și în trecut că avem o echipă valoroasă. Ce v-a spus Adrian Mutu în vestiar? Care a fost mesajul la finalul meciului din Ucraina? Că ne-am împiedicat de un obstacol, dar drumul către calificare nu s-a încheiat și asta este doar un meci. Am pierdut, zic eu, și nemeritat, dar mergem înainte și privim cu încredere către următoarele 2 meciuri. Naționala Under 21 a pierdut cu Ucraina, iar acum poate ajunge la campionatul european cel mai probabil doar de pe locul secund. Echipa antrenată de Adrian Mutu este obligată să obțină cel puțin o victorie din meciurile cu Malta și Danemarca pentru a nu avea emoții. Naționala României Under 21 joacă marți seară cu reprezentativa din Malta de la orele 20. Craiova a bătut-o la scor pe Rapid 5-0, iar suporterii s-au bătut cu jandarmii. Ultrașii olteni s-au adunat la stadionul din Severin pentru derbiul din Liga a doua, chiar dacă nu au avut voie să intre la meci. În timpul partidei, lucrurile au degenerat. Ultrașii au aruncat cu torțe și diferite obiecte în forțele de ordine, iar un jandarm a fost lovit. Acum a venit și nota de plată. 10 suporteri au fost amendați, iar unul nu va avea voie să participe la meciuri 6 luni. Inevitabilul s-a produs. După 19 ani, recordul lui Michael Schumacher a fost doborât. Lewis Hamilton a câștigat marele premiu al regiunii Eiffel și a ajuns la 91-a victorie din carieră. La final, campionul mondial nu și-a putut stăpâni lacrimile atunci când fiul lui Schumacher, Mick, i-a oferit o cască a tatălui său. Deocamdată, britanicul are în palmares 6 titluri de campion mondial, dar la cum merg lucrurile îl va câștiga cu siguranță și pe al 7-lea. Singurul pilot din istorie care are 7 titluri de palmares fiind Schumacher.
Rafael Nadal a ajuns la 100 de meciuri câștigate la Roland Garros. L-a învins în finală pe liderul mondial Novak Djokovic, scor 6-0, 6-2 și 7-5. Spaniolul a adunat 20 de titluri de Grand Slam, egalându-l pe prietenul său Roger Federer. Rafael Nadal este supranumit pe bună dreptate regele zgurii după ce a câștigat 13 trofee la turnelul parizian. A rămas stabilit. Pe 28 noiembrie, Mike Tyson urcă din nou în ring după 15 ani. Iron Mike a fost la un pas să rămână fără adversar după ce Roy Jones Jr. a spus că s-a grăbit puțin când a acceptat oferta de a boxa. Până la urmă a trecut la antrenament și a anunțat că va boxa cu Tyson. Fostul campion al greilor are 50 de victorii în cariera de profesionist, dintre care 44 prin knockout. S-a retras în 2005, în timp ce adversarul său a luptat până în anul 2018. A fost spectacol în NBA. După 10 ani de pauză, titlul ajunge din nou în Los Angeles. Lakers a învins-o pe Miami Heat cu scorul general de 4-2. LeBron James și colegii săi i-au dedicat victoria fostului basketbalist Kobe Bryant, care a murit la începutul anului într-un accident aviatic. Titlul este unul special pentru Lakers, care acum a egalat-o pe Boston Celtic la numărul de campionate câștigate. Sunt Aida și v-am prezentat Link Sport News. Pe curând!